Trăim vremuri complicate, dar glasul poeziei este întotdeauna cel care ne dă puterea să trecem mai departe. Biblioteca Județeană Gheorghe Șincai din Oradea are acest proiect pe care îl realizăm împreună cu actorul binecunoscut Eugen Țugulea, un proiect drag nouă și care trebuia de fapt să aibă loc la 1 aprilie. Proiectul acesta dedicat poetului pătimirii noastre, Octavian Goga, prinde astăzi viață, ceva mai târziu decât ne-am propus, pentru că actorul Eugen Țugulea s-a încăpățânat frumos și adevărat să facă din acesta unul care să continue și care să prindă viață într-un moment, așa cum spuneam, complicat. Domnule Eugen Țugulea, aveți cuvântul. Da, mulțumesc. Eram de-abia intrasem în adolescență, în anii 40 și, când întâmplător, nu mai țin minte dacă într-o culegere de poezii sau de altundeva, am citit o poezie care m-a impresionat. Nu știu nici titlul, nu știu dacă o cunosc pe toată, nu știu nici autorul, dar care sună cam așa. La castelul de la Ciucea, în tăcerea înserării, mâini profane smuls au crucea. La castelul de la Ciucea, unde doarme bardul țării, plânge fără de încetare crișul prin pădurea moartă. Codrul e lipsit de soare, moți cu cercuri și ciubare merg cerșind din poartă în poartă. La castelul de la Ciucea azi benchetuiesc străinii, mâini profane smuls au crucea, la castelul de la Ciucea cresc în voie mărăcinii, lacrimi, jale, umilință, gem în temniță martirii, dar așteaptă cu credință să sosească biruință clopotele desrobirii. Într-o noapte luna plină, când a luminat vredetul, la castelul în ruină, în cunună de lumină, s-a trezit din somn poetul. Și văzând așa o cară, numai lacrimi de mâhnire, a început să cânte iară cântecele fără țară din întreaga pătimire. I-au răspuns din munți ciobanii și prin gras de tulnic moții. Prinsau arma capitanii, s-au trezit din somn țăranii și înalță rugi poeții. Mai departe nu mai știu, dar această poezie pe care eu o știu de atâta zeci de ani, culmea, nu am recitat-o niciodată în public, și mi-am recitat o mie de un număr de controlabil de ori. În alți ruși poeții s-au trezit și așa mai departe. Cel care a dat semnalul, ca să zic așa, și a fost consecvent acestei idei, a fost nimeni altul decât Octavian Goga, supranumit și poetul pătimirii noastre, poetul pătimirii Arădealului.
Cum spunea doamna directoare, am vrut să fac un recital și îl voi face la 1 aprilie trecut. Dar pentru că s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat, am fost nevoit să-mi amân proiectul, dar pentru că un sfârșit de august ne mai aduce aminte din când în când, m-am gândit să aleg din cele vreo 25 de poezii din spectacolul amintit, pe care să le spun cu această ocazie. Să ne reamintim, deci. Prima poezie se numește Rugăciune. Rătăcitor, cu ochii tulburi, cu tupul istovit de cale, eu cad neputincios, stăpâne, în fața strălucirii tale. În drum mi se desfac prăpăstii și negură se îmbracă zarea. Eu, în genunchi, spre tine caut, Părinte, ori, eu sunt în pieptul zbuciumat de doruri, eu simt ispitele cum sapă, cum vor să-mi tulbure izvorul din care sufletul s-adapă. Din valul lumii lor mă smulge și cu povara ta înțeleaptă în veci, spre cei rămași în urmă, Tu, Doamne, pasul meu îndreaptă. Desleagă-mi minții mele taina și legea farmecelor firii, sădește în brațul meu de-a pururi tăria urii și a iubirii. Dă-mi cântecul și dă-mi lumina și zvonul firii îndrăgostite, dă-i raza soarelui de vară ploapei mele ostenite, alungă patimile mele, pe veci strigarea lor o frânge și de durerea altor inimi învață-mă pe mine a plânge. Nu rostul meu de-a pururi pradă ursitei maștere și rele, ci jalea unei lumi, Părinte, să plângă în lacrimile mele. Dă-mi tot amarul, toată truda, atâta dorul fără leacuri, dă-mi viforul în care urlă și gem robiile de veacuri. De mult gem umiliți în umbră, cu umeri gârbovi de povară, durerea lor înfricoșată în inimă tu mi-o coboară, în suflet seamănă în furtună, să-l simt în mintea-i cum se zbate, cum tot amarul se revarsă pe strunele înfiorate și cum sub bolta lor aprinsă în smalț de fulgere albastre încheagă-și glasul de aramă, cântarea pătimirii noastre. Și cine poate cânta mai adevărat, mai profund, bucuriile și mai ales suferințele noastre decât Doina? O doină plânge sus pe munte, din fluier, unde limpezi cad și legănată lin s-afundă
în pacea codrilor de brad. Cântare, meșteră cântare, te stingi acum încet, încet și adormi, pierdut în tremurarea oftării blânde din brădet. Mi-ai picurat un strop în suflet din taina vremii de demult și plânsul veacurilor tale mă înfioară când te ascult. Cum te-ai topit acum în noapte, eu stau cu inima la sfat. În care brad, din care creangă plânsoarea ta s-a aninat și cât vei mai trăi acolo tu, soră pururea cu noi? Când va fi mort de mult ciobanul și moartă turma lui de oi? Târziu, odată, cine știe, trecând pe aici, vreun călător te va culege dintr-o floare, de după aripă de nor. Te-a covărâ în lungul văii și o lume te va asculta. Și o lume întreagă va începe să plângă cu durerea ta. Pentru că la noi sunt codri verzi de brad și câmpuri de mătasă, la noi atâția fluturi sunt și atâta jale în casă. Privighetori din alte țări vin doina să ne asculte, la noi sunt cântece și flori și lacrimi multe, multe. Pe boltă, sus, e mai aprins la noi bătrânul soare, de când pe plaiurile noastre nu pentru noi răsare. La noi deja le povestesc a codrilor de sișuri și jale duce mureșul și duc tu strele crișuri. La noi nevestele plângând sporesc pe fus fuiorul și îmbrățișându-și jalea plâng și tata și feciorul. Sub cerul nostru înduioșat e mai domoală hora, căci cântecele noastre plâng în ochii tuturora și fluturii sunt mai sfioși când zboară în zări albastre. Doar roa de pe trandafiri e lacrimile noastre, iar codrii ce înfrățiți cu noi își înfioară sânul, spun că din lacrimi e împletit și oltul nostru, bătrânul. Avem un vis neîmplinit, copil al suferinței. De jalea lui ne-au răposat și moșii și părinții din vremi uitate de nemult, gemând de grele patimi, deșertăciunea unui vis, noi o stropim cu lacrimi în loc să... Lacrimi care au dat naștere și purtătorului gândurilor noastre și a aspirațiilor către frații de dincolo de munți.
holtul care a străbătut lanțul Carpaților să ajungă la frații de dincolo, dintre munți și Dunăre. Oltul, deci. Mult iscusita vremii slovă, nu spune clipa milostivă ce ne-a înfrățit pe veci necazul și bucuria deopotrivă. Mărită fie dimineața cea săvârșit a noastră nuntă, bătrâne olt. Cu buza arsă îți sărutăm unda căruntă. În cetățuia ta de apă dorm cântecile noastre toate și fierbe tăinuita jale a visurilor sfărâmate. Tu împletești în curcubeie comoara lacrimilor noastre și cel mai scump nisip tu-l duci în vadul Dunării albastre. La sânul tău vin în amurguri sfioase fetele fecioare și dimineața vin neveste cu șorțul prins în cingătoare și vin păstori cu gluga albă din fluier povestindu-și dorul și câte cântece și lacrimi nu duce valul călătorul. Drumeț, bătut de gânduri multe, ne lași atât de greu pe noi. Îmbrățișându-ne câmpia, te uiți adesea înapoi și apoi, așa domol, te poartă firea, că-ți duce unda-ți gânditoare durerea unui neam ce așteaptă de mult o dreaptă sărbătoare. De mult îmi vrei mai mare la suflet, erai și tu haiduc moșnece. Când domnii vicleni jurau pe sfadă să sfarme sfânta noastră lege, tu, frate, plânsetelor noastre și răzvrătirii noastre, frate, urlai tăriilor amarul mâniei tale înfricoșate. Cum tresăreau încremenite în jocurile lor buiestre oștiri cu coifuri de aramă și roibi cu aur pe căpestre, când la strigarea ta de tată goneau din codri la poiene, strângând securi la subțioare feciorii mândrei cosânzene. Zdrobit în praf murea arama și codrul chiotea viteazul. Iar tu, frăține, mare meșter, biruitor, frângeai zăgazul și îmbujorându-te la față treceai prin văile afunde, încovoindu-ți îndărătnic mărețul tău grumaz de unde. Slăvite fărmituri a vremii, de mult v-au îngropat văleatul, neputincios pari și tu astăzi. Te-a încins cu lanțuri împăratul, ca unda ta strivită gemem și noi, tovarășii tăi buni, dar de nu-mi prăpădi odată. Tu, oltule, să ne răzbuni, să verși
păgând potop de apă pe șesul holdelor de aur, să piară glia care poartă în străinatul nostru tezaur. Țărâna trupurilor noastre s-o scurmi de unde ne-ngropară și să-ți aduni apele toate, să ne mutăm în altă țară. Dar nu ne-am mutat în altă țară. Și împreună cu frații de-un sânge și de-o credință, ne-am reluat în stăpânire glia străbună, unde au crescut, cresc și vor crește oameni adevărați. Și printre ei, acei purtători ai bucuriilor și mai ales ai suferințelor noastre, a transilvănenilor, acel care în orice comună, în orice sat, înmagazinează în sentimentele sale și în instrumentul său cele mai frumoase gânduri ale noastre. Lăutarul. Dezgroapă moșnege cu mâinile în tremur comoara ta sfântă de jale. Tu porți ferecate durerile noastre în vaierul strunelor tale. În ele împletit au străbunii cu cernici argintul visării deșarte și în graiul lor plânge și n-are repaus amarul nădejdilor noastre. Se îndoaie, se frânge și tremură arcul și lemnul prelung se înfioară când două mărgele ca mirul de limpezi din gene se scurg pe vioară și cântă bătrânul cărunta pleoapă în tremur povara-și frământă și mâna lui cade, alunecă-i arcul. Mai cântă, lăutare, mai cântă, să stinge și roa pleoapelor noastre și ochii lumina și-or frânge, și strâns cetluită de marmura vremii, cântarea ta veșnic va plânge. Pe aripi de vânturi trăiva pribeagă oftarea ta, sfântă moșnege. Deja le-ai răzleață, va plânge amurgul și plânge vor frații de-o lege, vor geme pe plaiuri izvoarele noapte și încet grăitoarele unde bătrânilor codrii și-or spune mustrarea și codrii cu glas vor răspunde și brazii în zbuciun de mijloc s-or sfrânge gătindu-și cetatea măiastră și focuri pe creste pe rând rumenii vor a bolții năframă albastră. Când soarele mândru din nori va purcede a bolții senință între taie, aprinsă scânteia aprinselor doruri, va arde cu munți de văpaie
și vifor năprasnic cu brațe de flăcări, topii vor în goana lui cruntă din jalea pribeaga strunelor tale, măreață cântare de nuntă. Și cine sădește în noi, în sufletele noastre, încă înainte de naștere, apoi în primii pași și mai departe în viață, decât aceea de care suntem legați organic pentru totdeauna, mama. E plin în jur de noi muzeul și pare un templu minunat în care mii de robe ai vieții vin să se spere de păcat. Sunt cărători din largul lumii ce-au pribejit pe ocean să-și scalde ochii în lumina din pânzele lui Tizian. Sau toți cu mintea îngenunchiată și mut cu cernicul popor. Eternitatea prinsă în cadre își poartă sfântul ei fior. Învins de taina mare a clipei, se închină sufletul supus în fața veșnicei icoane cu răstignirea lui Iisus. Ce blând se uită chinuitul de sub cununa lui de spini. Lumina resemnării mute e scris în ochii lui senin. Nu-l dor piroanele din carne, zâmbește pașnic, iertător. El știe că pe veci învie acei ce pentru alții mor. La poala crucii e Maria și în chipul ei, nespus de trist, a zugrăvit un chin sălbatic pe nelul meșter de artist. I-aș frânge mâinile și geme. În gândul ei a încremenit nu Dumnezeul care învie, copilul ei care a murit. O văd și mă întreb pe gânduri de rostul nepătrunsei firi, de ce și chipul unei mame e în prețul unei mântuiri. O văd și simt în suflet patim din traiul nostru măsurat. Toți răstigniții, nici ai sorții pe rând, în minte mi s-a bat și stau pierdut. În jur de mine se schimba al oamenilor val. Ce-o fi făcând acum o mamă acolo în satul din Ardeal? Probabil ceea ce a făcut și mama lui Vasile Militaru din poezia devenită șlagăr, pe care probabil mulți dintre dumneavoastră ați fredonat-o sau măcar ați auzit-o, vă amintiți. A venit aseară mama din Sătucui de departe să-și mai vadă iar feciorul astăzi, domn, cu multe carte și așa mai departe. Revenind,
în momentul cel mai de cumpănă al ființei noastre naționale, în timpul războiului din 1916-1918, când tânărul stat român era pe care să dispară, Goga scrie una dintre cele mai puternice poezii ale sale, adresată inițial factorilor răspunzători: fără țară, eu sunt un om fără de țară, un strop de foc purtat de vânt, un rob răzleț scăpat din fiară, cel mai sărac de pe pământ. Eu sunt un mag de legea nouă, un biet nebun orbit de-o stea, ce-am rătăcit să vă aduc vouă poveștile din țara mea. Eu sunt o lacrimă târzie din plânsul unei mii de ani. Sunt visul care reînvie la vetrele celor orfani. Sunt o mustrare cărătoare de pe tărâmuri fără glas și dintr-o lume care moare, sunt strigătul cea mai bun. Eu sunt oftatul care plânge acolo în statul meu din deal. Sunt țipătul muiat în sânge al văduvelor din Ardeal. Sunt solul dragostei și al lui, un visător de pinuinți ce port blesteme în cerul lui, drept moștenire din părinți. Eu m-am desprins dintre morminte, din cripte umede și reci, de unde aducerele aminte țin straje unui gând de veci. Și cu fiorul care poartă pe cei încrezători înfrați, v-am plâns la fiecare poartă durerea morților uitați. Azi simt cum noaptea se coboară pe dimineața cea de ieri, cum cântul meu se înfășoară în giulgiul veșnicei tăceri și printre voi îmi duc povara stropit de râs și de noroi. Căci vai de cel ce-și pierde țara ca să-și o ceară de la voi! Noi nu ne-am cerut-o, ci amintindu-ne chemarea, hai să dăm mână cu mână, ne-am reîntregit țara și am dus-o mai departe, chiar dacă nu totdeauna așa cum am fi dorit și așa cum a sesizat și Octavian Goga în versurile poeziei De la noi. Cu fruntea înțărână, plângând, azi ne vezi din slavă
cerescule soare. Rugăm-ne ție, azi, sufletul nostru tu lasă-l departe să zboare. Trimite și vântul, pribeagul drumeț, el crainicul bolții albastre, să ducă departe pe aripa lui cuvântul strigărilor noastre, acolo departe, spre soare răsare. Din freamăt de foi din dumbravă, pe veci cetluite în marmură rece, dorm clipele noastre de slavă. Voi sunteți acolo, viteji pârcălabi, și voi, preacinstiților vornici, statornici în cinstea de lege și țară, în focul credinței statornici. Acolo dormi și tu, arhanghel bătrân, tu, Ștefane, sfânt voievoade, ce-ai scris strălucirea norodului tău cu sânge, dușman de noroade, de sfânta ta dreaptă, de dreapta ta sfântă spun toate poveștile slovei, să nu se înfioare de numele tău, nu-i frunză în codrii Moldovei. Azi, mașteră-i vremea, acum văduvite zac sfintele tale oțele și luna când trece de milă tresare, căci vede rugina pe ele. Amarnic ne poartă pe strâmbe cărări vicleana și vitrega soarte, mărit voievoade, în țara ta azi și vise și fulgere-s moarte. Noi suntem drumeții piticelor vremi, pitici în putință și vrere, copii fără sprijin. Ne scurgem viața din dor și din nemângâiere. A noastră moșie, frumoasă nespus, grumazul și-a întins spre pierzare, căci brațele noastre azi spadă nu strâng și steag țara noastră nu are. Măria ta, suntem bătuți de nevoi, la noi în zadar ară plugul, căci holelor noastre cu spicul de aur străinul le fură belșugul. Am vrea să purcedem cu jertfele laudei, dar n-avem nimic în casă, măria ta. Toate străinii le duc și numai cu lacrimi ne lasă, dar spunem cu toții nevestelor noastre să plângă cu lacrimi de jale, potopul să treacă și plaiuri și munte să spele oțelele tale. Atunci când în soare din nou strălucivor, de sus, din a ta împărăție, crai tânăr, crai mândru, crai nou să le încingă trimite, rugăm-ne ție, nu ce avem azi.